Dă-mi ad că îți accept eu după meciul ăsta. Mierda. What? Dă-mi ad că îți accept eu după meciul ăsta. Jo. Bitkomat, elektromat, To box. elektromat. Box one. Couple, left. Long. Jo. Bacha, Peťo, koukej na short. Takhle já koukám na short, jo, tak koukej na to, ty magormata. De mailele Sandibu. One mid going B, one mid going B. One city. Run, bomb time. Run. Yeah! It's okay. Nice. Nice. One city last. Nice. MVP-ul meu, omule. Nice, bro. Green shot up or I will kill you.